cine? Din partea lui Larisa pentru Imran și Ayan. Imran și Ayan. Larisa, Imran și Ayan. Sus clarinetul number 1. Imran și Ayan. Imran și Ayan. Imran și Ayan. Yes! Hali energie de succes. Yes! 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 Din partea lui Larisa. E valoarea number 1. Este Imran și Ayan. E valoarea number 1. Larisa, Imran și Ayan. Așa cum îmi place mie. Și vă compune energie. S-a terminat șmecheria. Mesom cazul România. Hazu, s-a terminat.